Hai, Silviu, curaj! Hai! Hai, pregătește-te! Hai că poți! Și-au venit Dorca acum. Vreau și eu să fac picioarele! Bine, mă! Și-au mimit audata aia. Atunci am... Sori cât de cât bine, ce vrei acum? Și-au fost nehotărât când a sărit. L-a simțit să la un pic. Bine, măi! Da, să uitam și eu, o să înceapă furtuna acum. Hai că mi-am înghețat mâinile, frate, aici. Primele impresii? Silviu, uite-te aici! Țipă la camera, băi! Ridică-te, bă, și tu, nu fi leneș! Ridică-te! Ridică-te și hai mai aproape! Stai că mi s-a burit camera să-mi bat picioarele. Gata. Tu ai venit, Așa, bravo!